Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm Roblox. Yay! Așa, jocul de pe Roblox care o să ne jucăm este My Solar Farm. Nu știu dacă îl știți sau dacă v-ați mai jucat. Dar hai să vedem. Mi-a apărut la recomandate și chiar am vrut să-l cer, dar nu știu ce e așa de fain la jocul ăsta. Și n-am nicio idee, îmi zice să construiesc un solar farm, dar n-am nicio idee că nu mi-arată niciun tutorial, în primul rând. Și asta e o bandă care vrea că merge, dar nu duce. Ok, deci click on item to pick up them up. Ok. Deci cred că trebuie să mă duc la magazin, că am văd că am $25 aici în colț stânga și vreau să mă duc la generators. Da, avem un basic plane care putem să cumpărăm doar unul. Să mergem înapoi la căsuța noastră. Da, hai să mergem direct să dăm aici pe home, ca să noi ne mai chinuim. Și să punem solar fame-ul ăsta. Îl punem așa aici. Deci înseamnă că ne face câte un fulger de asta pe secundă, câte o energie pe secundă. Deci acum trebuie să-mi creez prima noastră baterie. Batteries, hai să vedem aici. Deci, basic battery. Hai să luăm, să vedem care este faza cu el. Să mergem să-l punem. Ok, deci trebuie să-l punem aici pe el sau în el. A, lângă. Ok. Gata. Și acum văd că ăsta ne face bani sau? Da. Ok, deci ăsta ne face bani. Și văd că casa noastră acum este pe un din asta pe secundă. Și văd că deja ne-a făcut vreo câțiva bani. Și hai să mai mergem să mai cumpărăm niște baterii de la băiatul acesta. Sau să strângem bani de baterii, bună idee. Și ca să putem să facem mai multe baterii. Gen, dacă e să ne luăm o baterie de 50 de lei, una de alți bani. Dar nu înțeleg de ce mi-a luat generatorul acesta dacă nu face nimica. Gen, trebuie să-l pun pe undeva pe aici sau ce face. Îmi dă din elixir, doamne. M-am încurcat de pe Clash Royale, că m-am jucat înainte niște Clash. Și mi-a rămas asta în gând cu elixir. Și cred că va trebui să așteptăm să se colecteze, fac niște bani. Dar poate ne dă ceva gratis până una alta. Basic crate. Deci avem un basic crate. Hai să vedem. Ne-a dat una de $5.000. Adică ne-a dat $5.000. Foarte bine. Și doar atât avem. Ok. Bă, mie mi s-a părut foarte bine. De la bun început mi s-a părut foarte bine. Hai să mergem la generatoare. Sau la baterii mai bine. Ca să putem să ne luăm o baterie de 1000. Ne luăm o baterie de 1000. Acum mergem la băiatul ăsta cu generatoare și ne luăm un generator de 1500. Și cu restul de bani, 2500, o să-i păstrăm, că cred că o să ne trebuiască. Ok, deci acum avem un double panel energy, nu, double battery energy. Și acum nu cred că putem să facem bani, că ne trebuie solare din astea, nu? Acum avem 6 solare din astea, dar nu înțeleg de ce merge doar una, astea două de ce nu merg, astea de ce nu merg, gen dau double bateriul ăsta, ar fi trebuit să meargă, cred că trebuie să-l punem lângă, nu, deci nu înțeleg de ce nu merge și nici asta nu merge. Cred că va trebui să mergem un pic la generatoare, să luăm din asta un basic panel, că așa merge ăsta, cum îi zice, basic panel-ul. Și văd că mi-a făcut deja primii bani. Și, gata, m-am înțeles scopul jocului ăsta. Deci, noi va trebui să, când se încarcă bateriile, o să le colectăm, adică colectăm banii. Și după ce s-a încărcat bateriile, o să încarce altă baterie și altă baterie și altă baterie. Deci, asta e scopul. Să facem cât mai mult panouri din astea de panouri solare și cam atâta. Hai să mergem la generatoare sau la baterii. Ne mai luăm o dublă baterie, de ce nu? Sau încă una? Nu cred. Deci, leave a like, join the group to play. Bă,
Join community. Bă, chiar ar fi o idee destul de bună. Este o idee destul de bună. Hai să... N-am ce să fac. Și acum hai să mergem la acel cufăr. Touch to claim. Ok, deci văd că ne-a dat 10.000 gratis. Și în 10 ore... Pardon. În 10 ore o să ne mai dea încă unul. Deci înseamnă că chiar o mers. Ok, deci am mai făcut niște bani totuși până aici. Și hai să mergem să ne cumpărăm niște baterii. O să ne cumpărăm bateria asta de 12.000 Supreme Battery Charge. Și mai avem 4.900. O să ne luăm generatorul de 150. O să mai luăm încă două. Și acum hai să mergem înapoi acasă. O să punem basic panel-ul. Scuzați, nu știu ce s-a auzit pe fundal. Dar o să revin că nu știu ce s-a întâmplat și o să verific situația. Ok, am revenit. Nu înțeleg ce s-a întâmplat. M-a chemat părinții mei. Mai mult tam-tam. Bun, deci după cum vedem ne-a făcut bani. Pardon, aceste baterii ne-a făcut bani. Și acum hai să mai punem încă niște baterii. Asta e dublă sau? Da. Deci asta e Supreme. Asta. Ok, deci Supreme e asta. Să spun aici. Așa, bun. Și Energy Charge Panel. Care am dat 17. Nu, pe asta am dat 17.000, pe asta am luat-o acum. Ok, deci acum așteptăm să ne facă niște bani. Și să mai vedem ce mai este pe aici. Am văzut că la generatoare s-a resetat shop-ul sau nu mai știu unde. Aici parcă. Blitz panel, ok, costă foarte mult și foarte scumpe aceste panouri, dar cred că aici arată 4 minute și da, aici 3, deci înseamnă că acolo. Deci aici sunt foarte multe, sunt foarte scumpe. Hai să mergem aici. Stai, acum eu că am reintrat și am ieșit, am magazinul aproape, deci nu mai trebuie să mai dau la bateriile astea. Bun, după mine cred că va trebui să facem altceva și văd că a venit un nou event care ne dă 1,5 power, adică ne dă mai mult și putem face mai mulți bani. Uite, vedeți, îmi dă și acolo 22 de bani gratis, gen complet gratuit. Nu înțeleg de ce nu mai face nimeni nimic ca bani. De 22 de bani gratis. Ok, deci pe asta pot să șterg și pe asta pot să le iau, adică să le apuc. Bun, deci hai să facem un pic de ordine pe aici. Bun, deci avem două panouri mari. O să le punem aici. 4, așa, două panouri mari, bun. Și restul, astea 3 mici, astea 3, o să le punem în partea aceasta. 3, stai, va trebui să le pun tot în partea asta. 1, 4, unde 4, 2, 3, bun, așa. O să punem bateriile mari, astea cu astea, 2, pe aia, nu, și pe asta e cea mai bună. Bun, deci 4, asta o să punem aici și Supremul asta, bun, așa, asta, bun, așa. Și acum va trebui să le luăm pe astea două și pe astea le punem aici. Că tot sunt 3, punem 3 baterii. Una aici, așa, una aici și una aici. Bun, după cum vedem ne-a făcut mulți bani și cred că am putea să luăm mai multe panouri solare. Asta n-a făcut deloc bani, nu știu de ce. Dacă vreți să-mi dați un pe Roblox, aveți aici numele meu, Sigma Voi 7569, aici este bară jos, așa. Eu văd că un nene a venit să se uite la panourile mele. Salut, nene? Da, în fine. Nu știu ce vrea. Și văd că băiatul ăsta chiar face bani, are panouri. Gen o baterie aici, nu știu ce se întâmplă. Yo, what the heck, man? Crates. Cred că avem un cufăr nou, sau? Ne dă un cufăr gratis? Da, bun, avem Adventure Crate, 2. Hai să facem un mic opening și ne-a picat 25.000 de lei, 25.000, pardon. Și mai avem încă unul, hai să mai vedem dacă ne mai pică ceva bun. Și tot 25.000, foarte bine. Pentru un începător, astea sunt
foarte bune. Stai să continuu. Mai deschidem două din astea. 5.000, e ok, 5.000. Mi se pare destul de bine. Și încă unul, basic rate din asta. Hai să vedem. Și tot 5.000. Am făcut 64.000. Foarte bine. Și vreau să ne uităm în bază la băiatul acesta, să vedem ce are. Deci băiatul ăsta are o grămăzime de panouri foarte bune. Deci nenea asta care vine la mine, asta e aici. Uite, are o grămăzime de panouri, o grămăzime de baterii. Deci, dacă vreau să le fur, costă Robux. Sau, că mi-a apărut butonul de stil. Dar nu cred că mai putem. Da. Foarte bine, mi-a plăcut cum a făcut. Mai avem una? Nu. Deci aici nu mai avem niciun cufăr. Hai să colectăm banii care îi avem. Colectăm asta și cu asta. Și aici două avem 835. Foarte bine. Hai să mergem la generatoare, că am cumpărat deja baterii. O să cumpărăm un generator de 7500 și încă baterii de 7500, de 12.000, așa bun. O să cumpărăm două baterii și de rest o să cumpărăm generatoare. O să cumpărăm din astea. Da, mai putem? Da, stai, că sunt în stocuri, nu... Deci nu mai putem, bun, deci... Panoul ăsta dublu o să-l pun aici. Să-l pun aici, că văd că e cu fața încolo. Și încă unul, așa, o să-l pun aici, lângă el. Bun. Supreme Charge Battery, o să pun aici, de desubt. Și încă una, care este tot Supreme Charge Battery. Nu știu, cred că am răcit iar în ultima vreme. Dar mă simt destul mai bine, destul de bine. Deci aici am pus panourile care fac bani și aici tot la fel. Nu știu, dați-mi o notă în comentarii ce ziceți, vă place cum am pus, vreau să mai pun în locul ăsta dacă pot. Mi s-a părut mie sau era un hacker pe aici, a zburat ceva? Nu știu, frate, dar parcă văd lucruri sau mi se pare, nu știu. Ok, cred că cam acesta va fi și episodul. Na, jocul ăsta este un pic cam plictisitor, nu prea ai ce să faci în el, decât să faci opening-uri sau poți să, dacă ești începător, a fost mișto să-ți cumperi panouri, dar acum nu mai sunt, chiar fac bani mulți, bine, nu fac chiar bani așa de mulți, dar tot începător pe acolo. Da, nu uitați de un like, un subscribe și până data viitoare, lăsați-mi idei în comentarii cu ce să mai postez. Sper că v-a plăcut acest videoclip. Chiar dacă nu a fost chiar așa de lung, 13 minute și ceva sau 14, dar eu am fost Vlăduț, seara faină, pa, pa!